Cadrele didactice din județul Buzău riscă să nu-și mai încaseze la timp salariile, potrivit sindicatului din învățământul preuniversitar. Totul pleacă de la faptul că Ministerul Educației nu a încheiat la timp contractul cu firma care pune la dispoziție programul EduSal, prin intermediul căruia se fac plățile salariale. Data de 14 e aproape imposibil să se primească salariile așa cum este prevăzut în lege, lucru care deranjează. Și numai că deranjează, dar aduce prejudicii colegilor noștri care au de plătit bănci, au de plătit facturi, rate și toate cele. Ori după ce se lucrează o jumătate de lună fără să primești niciun ban în avans, ne trezim că nici pentru luna precedentă nu putem primi salariile cel puțin așa cum prevede legea la momentul ăsta. Ministerul nu și-a făcut treaba, se întâmplă că un contract ce trebuia reînnoit cu cei care fac programul de salarizare, deși noi ne întrebăm de ce ministerul a trebuit să externalizeze acest serviciu, nu au încheiat contractul cu firma respectivă la timp, prin urmare, aceștia nu au avut când să livreze în timp programul către unitățile școlare. 6.500 de angajați din sistemul de învățământ riscă să nu-și încaseze la timp salariile. Păi toți cei aproape 6.500 de salariați. Deci nu primesc unii și alții nu. Toți vor fi afectați în egală măsură. Atâta doar că unii probabil sunt mai afectați decât alții, pentru că este și în funcție de salariu. Ce să discutăm de un salariu pentru îngrijitori și personalul nedidactic, care, sau tot personalul nedidactic, care au un salariu de 1.700-2.200 de lei maxim și se trezesc acum că nici acești bani, care da, probabil sunt cheltuiți de mult, pentru că s-au cheltuit din împrumuturi și din artificiile pe care au găsit să le facă, nici acești bani nu iau la timp. Sindicaliștii au anunțat că în cele din urmă Ministerul Educației ar fi intrat în posesia softului prin intermediul căruia se realizează plățile salariale, motiv pentru care ar trebui ca situația să se rezolve cât mai rapid.